La unul din evenimentele mondene de la Chișinău, prin forfota de lume, am găsit-o pe Inga Grigoriu, o femeie de 33 de ani, țin să menționez o fire extrem de modestă și blândă, care are o pasiune cu totul aparte, mașinile de cusut. Deși a descoperit dragostea pentru aceste mașinuțe care dau viață hainelor, accesoriilor sau altor mii de lucruri încă la vârsta de 4 ani, Inga a început să le colecționeze activ acum 8 ani. Cea mai veche mașină de cusut din colecția sa datează din anul 1880, deci are, ați ghicit, 132 de ani. Am dobândit-o, cred că prin moștenire de la bunica bunicului meu. Dumneavoastră, puteți coase? Eu pot să cos, dar nu asta mă pasionează. Mă pasionează mai mult tehnica de cusut. Să-i caut măruntaiele, să-i văd componența, din ce e făcută, cum lucrează. De la 4-5 ani, de când l-am văzut pe bunelul meu, să coase cușme și căciule de cârlan. Pentru mine, mașina de cusut reprezenta o magie, cu ajutorul căreia noi puteam, deci vedeam cum bunelul din pelicica care era de animal, o transforma într-o căciulă. O bună parte din cele 15 mașini de cusut din colecție mai funcționează, inclusiv cea veche de 132 de ani. Înainte se lucra cu... Deci mașinile erau toate de mână. Era o manetă prin care noi arborele îl roteam, iar cursacul înfăptuia mișcarea sus-jos. Jos stătea o suveică, adică ața de jos. Ea stă de fapt și acum. În felul respectiv se face conexiunea sau nodul dintre ața de sus cu ața de jos. Și atât. Dar se lucra mai greu decât cu cele contemporane? Sigur, uitați-vă, eu cu mână trebuia să țin stofa, să o conduc drept, cu a doua trebuia să rotesc. Deci nu e atât de ușor. Astăzi eu doar am apăsat pe buton și mașina coasă. Însă cea mai scumpă ca valoare sentimentală mașină de cusut nu este și cea mai veche. M-am îndrăgostit de ea la prima vedere. Iată, a venit domnul care știa precis că o să-mi placă. A pus-o pe masă, când am desfăcut-o, m-am îndrăgostit. Când a fost asta? În urmă cu 2 ani. Noi, cunoscători în tehnica de cusut, știm care este diferența, pentru că dacă asta aparține anilor 1950, în comparație cu ce făceau rușii în 1950, să zicem, am fi să comparăm un telefon cu simplu, cu un același Android care am spus, iată asta, dar se produceau în aceiași ani. Plus mașina are diverse accesorii care sunt foarte importante și toate îi aparțin. Așa sistem, până în ziua de azi funcționează, adică în așa sistem este făcut și celelalte piciorușe de presiune. Deci sunt niște lucruri care noi le înțelegem ce e asta. Deci cunoscătorii tehnicii de cusut, până și periuța este a ei, din anii 1950. Îi pasă de mașinile de cusut mai mult decât de orice altă haină sau ori alte obiecte fără de care unii nu își văd viața. Telefoanele mobile, care sunt din cele mai scumpe, le consider un obiect inutil. În primul rând, ele foarte ușor pot fi furate și mi s-au furat foarte multe telefoane, astfel că eu să renunț la cele mai scumpe și să trec la cele mai simple și să stau liber. Dar pentru o mașină de cusut retrăiesc foarte mult. Să nu-i se întâmple ceva, să nu atingă cineva, să nu defecteze cineva. Le păstrați în condiții speciale? Am un mic depozit, unde le păstrez, dar râvnesc să am un mic muzeu, un mic muzeu al mașinilor mele de cusut. Toate mașinile care sunt prezente aici reprezintă câte un deceniu de dezvoltare a mașinilor de cusut. În prezent, Inga se află în negocieri pentru o nouă mașinuță. Mașinuță la propriu. Este o mașinuță pentru copii. Doar coase într-o modalitate deosebită decât mașinile care le cunoaștem, deci are cusătura în lanț. Coase cu o singură ață. Domnișoara care o are vrea să facă schimb pe o mașină contemporană. Și sunteți gata să faceți acest schimb? Cred că da. Familia eroinei din istorioara noastră se bucură că are o astfel de pasiune și îi sunt complici la restaurarea celor mai vechi și obosite mașini care ajung să strălucească. Am un copilaj, clasa a doua, 7 ani, și ea tot participă la fiecare, deci se bucură pentru fiecare nouă mașinuță. Evident că soțul este cel care poate să mi le restabilească, să mi le curățe în caz că am nevoie, să mi le
eu știu, să le aducă la o stare mai bună, pentru că sunt multe mașini care noi le restabilim, în sens că stau aruncate pe undeva, sunt murdare, sunt de peste ani deja adunat mult praf peste ele, mult ulei peste ele deja și acolo necesită o intervenție chirurgicală uneori. După terminarea prezentării de modă, am găsit-o pe Inga lângă mașinuțele sale. Atât de mult le iubește, încât și le vorbește. Vine de la sine, spune ea. Așa cum mai pune la dormit un copil, acoperindu-l cu o plapumă, Inga le închide toate ușițele și le urează noapte bună. Eu nu vă spun noapte bună, ci pe curând!